acum. Primul concurent este din Idicel, Pădure, județul Mureș. Și un singur lucru iubește mai mult decât să fie cioban. Și anume, muzica populară. Doamnelor și domnilor, Mihai Moldovan. Eu îți vedet astăzi dacă mă duc în chiloți de aici ni până la poartă. Și după eu tot calea aviatorului și mă duc în chiloți cu colopul în cap și cu băuta asta, ni? Îs pe Facebook și-s vedeta și gata. No, așa, la bază hârme bine și știu să fac cioban. Ciobănitul tot așa a fost de când e lumea, oaia-i tot oaie, omul-i altfel. Tăți cântă și vai, și vreau să-și facă cip cu oile, vai ce frumosă-s. Non comment aici. Sunt surat, am muiere, am copii, copiii încerc să vadă ceva și am făcut eu, am dacă le-a plăcut bine, e bine, e nu treaba lor. De viața asta nu trebuie să ai bani ca să-ți fie bine. Și om, viața mere normal, către moarte. Tot mă gândesc la rău? Bă, nu, mi-am duc nici o țură. Am luat și am plecat în altă țară undeva. Cum o taie tot unul, două, trei luni în străinătate? Cum vine și să... Mă, și dacă ar face ceva fain, dacă fac ceva smânt, își cumpără mașină, telefoane de alea așa, ni să le tătă ziua să le lucre și își trânchesc o casă mare, o mănăstire, termopane, ca așa au văzut undeva. Are, da. Și m-a pus păcatile. Oi, și m-a pus păcatile. Da să mă duc cu oile. Domnule, și în concurs, dai. Oile, mă. Hai, hai. Da și m-am pus pe un răzoraș. Da și m-am pus pe un răzoraș. Și-am adormit minte naș, mă. Și-am adormit minte naș. Hai, da mă trezesc ei că tresare. Mă trezesc ei că tresare. Dar nu văzui nici o mioară. Nu văzui nici o mioară. Mă, și-o luai la deal pe urmă. Da, și-o luai la deal pe urmă. Auzi-i lupcii cum urlă. Auzi-i lupcii cum urlă. Măi, și-o luai la vale pe vale, și-o luai la vale pe vale, mă-ntâlnesc cu lupul în cale, da, mă-ntâlnesc cu lupul în cale. Da, bună ziua, lupule, mă, ai, da, nu mi-ai văzut oile. Nu mi-ai văzut oile. Hai, hai, hai. Vai de capul tău, ciobane, dar pe le-am văzut tot burtucane. Hai la vânt, întăt căpățâni, pe răzoară tăpcișoară, pe stâncuță tăpcelcuță, pe părăie mățăgaie. Vai, poronșoi la girăi ca să vie după cei, să vie cu cai călare, să duc ceile la vale. Asta e o pagubă mare. Măsorile băchea printre brață năzăre, ia că-te niște albețe creță. Și ni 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 oile mele, ba nu, nu, că ce trișele. Bravo! Bravo! Bună seara! Bine ați venit! Haideți aici lângă mine! Așa!
Asta e bota, nu? Bota. Ce faceți cu ea? Asta che răzmiuie, che me ferești. De cine? Să măsură bota cum, ți bota, ți bună, me și-o pleci câte o floare pe, să de treacă din ce-o bănit. Ce zice? Ce zici, bre? Știi ce, șine? Zice că bota trăiește și la și-o trecut, după o trăiește. Ce zici, bre? Câte oi aveți? 15 oi. Știți că domnul Leșe a zis că la o stână, la un moment dat, a zis că 1500 de oi e bine să aibă baciu. După ca să aibă bătaie multă de cap. Așa, ca să aveți cu ce vă ocupa acolo, nu bun. Să vedem ce zice juriu. Am să încep cu Mircea Dinescu. Am văzut că v-a plăcut momentul. Mi-a plăcut foarte tare și iată un cântec ciobănesc adevărat. Nu mai apare ciobanul ca un gigolo și toate fetele din sat cad pe spate. O chestie absolut originală, superbă, bravo, felicitări, maestre. Și textul, că tot zic de inteligența artistică. Iată inteligența artistică populară, știi? Dialogul între cioban și lup și, pe urmă, finalul a superb. Ce, aule, uite, oile mele albe și erau niște chietricele, știi? Foarte frumos. Bravo. Mulțumesc, fain. Laura Lavric. O atitudine de cioban extraordinar de autentică. După cum a intrat, așa parcă nici nu-i pasa că ce treabă are pe aici. Felicitări. Constantin Enceanu. Domnul Mihai Cioban și la propriu și la figurat cum s-a comportat pe scenă. Așa, așa. Da, foarte frumos, vă felicit. Aveți haz, aveți șarmă dumneavoastră. Succes! Elize Stan. Eu am apreciat în mod cu totul special timbrul vocal, rostirea în grai și faptul că a transformat balada într-un adevărat moment artistic. Bravo! Mulțumim, Grigore Leșe. Și ce mi-a demonstrat Mihai Moldovan? Cardialul ține treaz duhul românesc. Dă rost cântecelor, Mihai, și consistență. De aceea vă spun, totdeauna se spune așa, cardialul a stat de veche. Păi Mihai Moldovan stă de veche. Ce frumos! Ce frumos! Mulțumim! Felicitări. Să știți că are lacrimi în ochi după atâtea cuvinte frumoase. Îl simt foarte emoționat, nu? Vi s-a mai întâmplat așa, să primiți atâtea cuvinte de laud? Știi ce, când îl lauzi prea tare, apă, bai cu el. Deci noi punem nici lauda prea multă, corect, corect. Iuliana, da, o prezentat bota, v-a spus că așa să mai joacă cu ea, să-i treacă timpul. Dacă când vine lupul sau ursul, nu-i trage o botă peste bot. Ba, numai de-ar da Dumnezeu să-l ajungi. Păi da. Așadar, succes pentru proba a doua, felicitări pentru ce s-a întâmplat, iată, la proba întâi. Și ne revedem mai târziu. Publicul mi-a plăcut, aplaudă. Parcă gândea că mă cunosc, cine știe ce vedetă. O venit cineva, că acum ar fi cunoscut, băte, ori o făpuș. Bă, strigați când vine ăsta, că să mă încurajeze, na, știi? Cum a fost? Pe cum ți-a și e? Pe bine? Bine! Pe bine a fost! Pe bine! Pe bine adică a fost bine! Bine sau... Pe bine a fost bine! Mă nebunit sunt după graiul dumneavoastră, nu înțeleg nimic, dar e foarte bine! E bine! Bă, dar nu suntem români! Bă, sunt da, români! Trebuie să vorbim mai mult ca să ne înțelegem! Păi asta e, ca să stăm la discuție! Da. Pe scenă, cum a fost? Cum a fost să vă laude domnul Leșe, să vă laude domnul Dinescu? Menile! Ăștia scuocii pe tine, ăsta... Bai bine, bai rău, nu lasă, cum îi dacă nu acasă? Mă gândeam că nu mi se leagă poate de opcincă că și-ai cu șoutul ăla acolo, ori... Ei, neștii de răspund, găsind-o din papură, ori și ne, o țiră, ceva. Mai aveți două probe. E, me fac, ne vedem la proba a doua, nemia e. Cum va o face? Doamne ajută! Cum e, pe aici! Nu mă băgați! Unde mă băgați, mă? Lupul, tată!